Eu am un suflet bun, iubesc oamenii. Este declarația unui condamnat venit la pușcărie de nenumărate ori. Bine v-am regăsit, sunt Adriana Stăicescu și vă invit să urmăriți Condamnații, emisiunea celor de după gratii. Are 34 de ani și este singurul din Europa care face graffiti cu ajutorul unui pistol de vopsit mașini. El este cel care a dat o față nouă zidului închisorii bucureștene Rahova. Pictează de când avea 12 ani. Cu toate acestea, a venit de 15 ori la pușcărie. Pe Ștefan l-am cunoscut cu puțin timp în urmă în închisoarea Rahova. Mai avea de stat după gratii doar câteva zile. În acest moment este un om liber. Încearcă să recupereze timpul pierdut în lumea celor încarcerați. Vrea cu îngrijire să demonstreze că este un om bun. Vrea să arate lumii că s-a schimbat. Are un hobby. Face graffiti. El este cel care a pictat zidul închisorii în care este încarcerat. A reușit să dea o nouă față pușcăriei în aproape o lună. A desenat tot ce a trecut prin cap. Orice, numai să nu mai pară o închisoare. Este tare mândru de realizarea lui. A desenat doar cu un pistol de vopsit mașini. Este singurul din Europa care face așa ceva. Cum e la închisoare? Uneori foarte nasol. Uneori bine. Depinde cum ți-o faci. Și cum v-ați făcut închisoarea? Eu zic că bine. Ce ați făcut de ați ajuns aici? Am condus o mașină fără să am permis de conducere. De ce? Îmi place să conduc, ulterior acum am permis. Și m-am urcat la volan o singură dată, pe drumurile publice. Și ăsta mi-a fost ghinion. Am înțeles că nu sunteți prima dată la închisoare. Cum a fost întâlnirea cu închisoarea prima dată când ați ajuns? Prima dată când am ajuns? Speriat. Speriat. O chestie ciudată. O altă lume. Un fricoșător, să-i spunem. Eram și mic, de vârstă. Ce vârstă aveați? 17 ani. Ce s-a întâmplat atunci? O altercație, bătăi și am ajuns aici. Ce știați de închisoare la acea vreme de afară și ce ați găsit când ați venit aici? Păi nu prea știam nimic atunci pentru că nu mi s-a explicat niciodată afară. Băi, nu e bine, nu eram, când ca să înțelegeți dumneavoastră, n-am făcut parte dintr-un mediu social rău famat. În schimb, am fost un pic mai teribilist, mai, să zice, nu știu, mai băgăreț. Mi-a plăcut să ies în evidență. În conjunctura în care făceam parte atunci, prietenii de atunci. Cum m-a reacționat familia la vremea respectivă? Ca orice părinte, vă dați și noastră seama, a încercat să mă scoată, s-au obișnuit cu ideea, m-au criticat, vezi, dacă mi-ai pus cu minte. M-au susținut ce-i drept, dar în același timp mi-au făcut și morală. Adică nu, aolo, băiatul meu, săracul, e pe acolo. Mi-am meritat-o. Nu. Tot timpul de câte ori veneau la mine, ești de acolo, termini școala, muncești, ești cu minte, chiar și acum, deci nu... Bine, acum s-a schimbat mult situația. Din 2010 și până în prezent, am un loc de muncă stabil, casa mea, familia mea, atâta tot că, repet, am condus. Un pic, dar am condus.
Ștefan are 34 de ani și provine dintr-o familie cu frica lui Dumnezeu. Tatăl lui a fost pictor și el a fost atras de culori și de desen încă de la vârsta de 12 ani. Știe să amestece culorile și să-și exprime emoțiile prin desen. Este talentat, nu a valorificat însă niciodată acest talent. De când se știe, s-a considerat un om liber, fără prejudecăți, un rebel al generației sale. A venit de multe ori la închisoare. Este convins însă că de data asta este și ultima. Este un motociclist visător, un om care și-a pus de nenumărate ori năzuințele în geaca de motociclist și a plecat la drum. În prima condamnare, după cât timp ați obișnuit cu închisoarea? Cu închisoarea, practic, nu te obișnuiești niciodată. N-ai cum. Cine zice că s-a obișnuit sau că îi place pe aici, ori are o problemă mentală, ori minte, deci nu. În asemenea medii nu ai cum să te obișnuiești, doar te acomodezi. Dar ca să devină o obișnuință, nu. V-ați făcut prieteni? Sincer, mulți ar spune doar cunoștințe sau, mă rog, să nu aibă repercursiuni. În schimb, da, eu mi-am făcut prieteni. Oameni care am simțit eu că sunt ușor nevinovați pe aici. În penitenciar, oameni cu potențial, cu un caracter care și mi-au dovedit-o afară, în libertate, că nu sunt ceea ce par. Și că s-au schimbat și așa mai departe. Te poți baza pe prietenie în mediul ăsta? Momentan, da, da. Da, pentru că nu m-au uitat, am prieten care n-am ținut legătura cu el de 7-8 ani de zile. În momentul când am fost arestat, a auzit, a aflat, mă rog, Facebook-ul și așa mai departe. M-a ajutat financiar, m-a susținut, băi, nu trebuia ce-i cu tine, s-a mirat, pentru că mă știa ce fel de om devenisem. Zic, băi, s-a întâmplat, recidiva, îi spune cuvântul. Ce v-ați spus când ați ieșit prima dată din închisoare? Prima dată când am ieșit din închisoare? Sincer, primele săptămâni nu realizezi. Cauți un pic distracția, toată lumea e în jurul tău, prietenii și așa mai departe. După care ajungi din momentul ăla când bagi mâna în buzunar, băi, n-am niciun ban. Băi, n-am de niciunul, ia uite ce mașină are ăla, ia uite ce are ăla. Băi, ce mic l-a lăsat pe ăla și acum ce mare e și conduce un X6, nu știu, sau cum de... Eu, în schimb, așa sunt eu, o fire mai răbdătoare și am răbdare cu mine și știu ce pot să fac. Am muncit și mi-am făcut. Mai greu, dar mi-am făcut. Adică, când zic am muncit, am construit cu mâinile singur, mă rog, ajutat de bad un unchi, de frate, de un prieten de, și așa mai departe. Adică, ca să înțelegeți dumneavoastră, nu am chemat zidarul, băi, fă-mi și mie zidul ăsta. Nu, mi l-am făcut eu singur. Am muncit, am luat materiale, am făcut, am... Mi-a plăcut ceva, sunt biker, nu știu, am vrut să am un intruder de 1.8. Am muncit, am strâns bani și mi-am luat intruderul respectiv. M-am lăsat de fumat ca să bag benzină și așa mai departe. De câte ori ați venit la închisoare? Să zicem că asta e a treia oară. Cum a fost revenirea? Revenirea pregătită și nu prea a fost șocantă datorită și pedepsei mici. Și ba mai mult, deci m-am judecat în stare de libertate. Fapt, am comis-o în 2013. Abia în 2016 am fost arestat. O faptă, mă repet, care în teoria mea, așa să zic, nu trebuia să fiu condamnat. Am luat în calcul și recidiva, după cine am întrebat și așa mai departe. Stai liniștit că ți-e o amendă, nu știu cum, bla bla bla. Ulterior, după 2013, mi-am luat permisul, ce-i drept, au. Când am văzut că se îngroașe gluma, nu-mi plac mașinile, dar perioada aia am putut să conduc.
M-am înscris la BEU, dar nu prea a avut, să zic așa, mare influență asupra instanței. Adică am dovedit că sunt membru UAP, între altele am colaborat și eu cu Neasobinul meu să-l odihnească, am crescut în casa la dumnealui, am terminat și un fel de gladiatorul, să zicem, multe filmări, figurație specială, cascadorie și așa mai departe, de la serviciu, iarăși, repet, acte doveditoare, cum că sunt integrat în societate. Să zicem, într-un final, că a avut un efect la modul că am luat un subminim, pentru că pedeapsa pleacă de la un an la 5 ani, în cazul meu, și am luat 8 luni, adică totuși e bine. În ciuda firii sale rebele, Ștefan se descrie ca fiind un om bun și destoinic. A reușit să-și facă o casă și o afacere, spune el, muncind până la epuizare. Ce ar trebui să știe lumea de afară despre locul ăsta? Lumea de afară. Acum să fiu un pic așa, să fac o băiatul bun și să zic faza aia că, bă, nu e bine să vin pe aici, că nu e bine din orice punct de vedere. Este adevărat. În schimb, omul și le cam face cu mâna lui. În cazul adolescenților, vă spun cu siguranță că dacă părinții ar fi un pic, nu mai atenți, să-și dedice un pic mai mult timp și pentru copii, indiferent de serviciu care l-au, se poate, s-ar schimba un pic situația. Ce reprezintă tatuajele? Tatuajele pentru mine la începutul a reprezentat un mod de afirmare, de ești în evidență, v-am explicat, așa am fost eu. Acum reprezintă un trecut bun, rău, o istorie pentru mine, un lucru care îmi place, mi s-a pus întrebarea, le-ai scoate? Nu. Cum să scot ceva care nu mai știu cum am chinuit să le fac? E o artă pentru mine. Dar mai e și varianta aia, cismarul nu are pantofi, tatuatorul nu are tatuaje frumoase. Adică... Na. Sunt făcute afară sau aici? Un singur tatuaj e făcut afară. Am probat eu niște culori, ar fi ăsta pe aici pe undeva. Asta. Da, restul numai pe aici, în închisoare. Mi-ați spus că aveți 3 veniri la închisoare, dar mai multe condamnări. Celelalte condamnări pentru ce sunt? Violențe. Violențe la ce mod? Sunt genul de om care decât să ajung în sediul poliției să te reclam că mi-ai făcut ceva, mi-ai furat, pentru că mi s-a întâmplat și mie să fiu și furat, și înșelat, și de toate. Iert omul, n-am nimic cu el. În schimb, dacă face afirmații despre mine și mă iei în derâdere, mă rog, timpul respectiv, vorbesc asta cam până în 2008, încă am făceam dreptate singur. Adică, bine, te-am iertat, nu-ți fac nimic bun, s-a întâmplat, m-ai furat, bine, să fii sănătos. Dacă ai să spunem așa o vorbă din popor, îmi faci sfatul în cartier sau mai știu eu ce, te lauzi, cine mă, ăla, nu te mă, că e un prăpădit. Pe vremea aia mai și beam. Ștefan era, pentru că acum gustă din plin libertatea, unul dintre cei mai liniștiți condamnați de la Rahova. Trăia cu speranța că într-o zi va reuși să devină o persoană responsabilă pe care cei din jurul său se pot bizui. Se descrie cu o simplitate ieșită din comun, specifică locului în care se află. A vrut să-și spună povestea pentru ca cei care o ascultă să învețe ceea ce trebuie. Este un exemplu bun, dar și unul negativ. Din ambele sale existențe se poate învăța câte ceva. Este un vis frânt de ambiții și neascultare. Știe însă că într-o zi va demonstra că s-a schimbat. Își dorește cu disperare o familie. Are o iubită care l-a așteptat să iasă din închisoare. Ori de câte ori se gândea la ea, i se lumina fața. Iubirea l-a ajutat mult să se schimbe.
Ce fel de om sunteți? Cum v-ați caracteriza? Acum? Al dracului de sensibil și prost în chestia asta. Și iubesc aproapele omul din jurul meu, indiferent de cum arată sau cât îl duce cap. Nu știu, am eu așa o chestie, un feeling întotdeauna de a ajuta omul. Deci nu mă interesează trecutul lui. Dacă pot să te ajut, te ajut. Dacă nu, tot te ajut. Repet, am o chestie, nu știu. Probabil după 30 de ani mi-a venit mie ideea asta, băi, să fac fapte bune sau... Eu nu mi-am propus, nu m-am gândit la ideea asta, dar am ajuns la concluzia că indiferent de câți bani ai avea, fericirea adevărată nu o găsești într-un club, într-o, nu știu, o fată mai tânără, băutură, droguri sau mai știu eu ce, mașină, motor de lux și așa mai departe. Nu, fericirea adevărată o găsești când ești apreciat tu ca om. Părerea mea, nu știu, alții cum sunt, am avut și bani. Pot să zic că mă descurc, am și la ora actuală. Dar sentimentul ăla de fericire când un om te vorbește cu adevărat de bine, e greu să-l obții cu bani. Când ai bani, ai mulți prieteni, foarte mulți prieteni. Ca și la băutură, când ai bani și le dai de băut, ești înconjurat de... nu știu, 20 de persoane, da? Mai greu e să-ți faci prieteni și să ajungi undeva unde nu cunoști pe nimeni și lumea aia să știe de tine ca fiind un om bun. E un sentiment plăcut, pentru mine, nu știu, pentru altul. Ce înseamnă să fii om? Întrebări îmi puneți. Să fii om. Aflându-mă aici și având musca pe căciulă, să-i zicem așa, a fi om, a avea bun simț, rușine, respect și să fii modest. Cam aia definesc până a fi om. Există respect în închisoare? Știți care e chestia? Cu noile legi și cu sistemul de acum, nu. Nu. Și respectul de fapt în închisoare, nu există respect că ne rușine tine că ești mai în vârstă sau că ai o pregătire anume. Bine, vorbesc din trecut. Exista respectul, frica de fapt. Adică, nu știu, acum nu mai au nici rușine, nici teamă, nici frică de ținuții între ei. Acum dacă vine unul la închisoare, nu știu, 5 luni pedeapsă, n-a mai făcut închisoare în viața lui, are pretenții ca și cum ar avea unul care a făcut, nu știu, 10 ani de închisoare, a fost respectat, a făcut pe aici o grămadă de chestii, mă rog, respectat în lumea asta. Pentru că, ce să-i facă, îi dai o palmă sau mai știu eu ce, totul pici. Adică nu, e ciudat acum, e bine într-un fel, că suntem toți la o egalitate. În schimb, cred că sunt acei 7 ani de acasă, de bun simț, pentru că cum ești afară, cam așa e și pe aici. Este tânăr și își dorește o familie a lui. Își dorește să uite devenirile la închisoare și nebuniile adolescenței și tinereții. Să uite că nu a ascultat niciun sfat. Să uite cum a fost aruncat în lumea condamnaților. Era un copil când a intrat pentru prima dată în lumea condamnaților. Își aduce aminte că îi venea să plângă atunci când a intrat pe poarta unei închisori. Ar fi vrut să se întâmple o minune și să poată pleca acasă. Cum arăta închisoarea la 17 ani când ați venit prima dată și cum arăta? Era mare. Eu eram mic. Știu că mi s-a dat o zeghe, un bocan mai mare, unul mai mic. Nu, era mare. Eram copil, da. Ciudată. Oameni ingrate care țipau, urlau, mamă, carantină, ne-am văzut, zic, Doamne, unde am ajuns? Da, te sperii, nu știu ce să zic. Când am ieșit atunci, ai zis că nu mai trebuie toată viața mea. Dar niciodată nu știu unde te poartă gândirea de la momentul respectiv. Am copilărit de câte ori am ieșit, mai puțin ultima oară. Și când zic că am copilărit,
la modul cluburi, distracție, băutură, chestii de genul, nimic constructiv, nimic concret. Chiar dacă munceam și așa, nu făceam nimic practic. Ce luam pe mere, luam pe pere, adică nu era nimic adevărat în viața mea. Acum din 2010, hai să zic după în 2011, primul an când am ieșit, încă și-am luat-o pe calea bună, zic eu. Mă repet, atât că am condus în seara respectivă, am decis și am ales să ies noaptea, să nu fie aglomerație. Aveam habar ce înseamnă condusul, tatăl meu vitregă pe vremea când era mai mic. Am avut o firmă de transporturi, am avut ocazia să conduc începând de la tir până la orice. Pe drumuri nu publice, să zic așa, adică nu... Pur și simplu cunoșteam zona, am zis, bă, nu fi foc dacă mă învârș eu un pic. Binionul meu, filtru, permisul, poftiți buletinul, cam atât. Asta a fost, nu... Conștient, mă rog, mașina respectivă m-am asigurat să aibă ITP, asigurare și așa mai departe. Măcar din punctul ăla de vedere să fiu legal contează foarte mult. Pentru că mai am colegi în situația mea și unii chiar nu au avut ITP, asigurare sau mai nou mașină nematriculată și ea cam articulată la pedeapsă. Cum trece timpul la închisoare? Dacă știi să ți-l faci foarte repede, dacă intri într-o depresie, melancolie așa și oamenii de afară, familia, au probleme, muncesc, mai ales pe căldura asta, orice om are nervii lui și tu intri în asentiment cu ei și le captezi energia aia nasoală, ți-e greu.